găsit la un nou videoclip de pe acest canal. Eu sunt Victor și de data aceasta ne vom juca Brawl Stars. Hai să luăm și noi de aici tot. Acum am intrat, nu am dat niciun match de încălzire. Se încarcă acest chest, nu știu de ce se încarcă, dar poate vrea să ne pice ceva bun. Bă, nu. Erau bani, scuzați-mă. Cream că e chest, nu știu de ce. Bun, hai să jucăm la solo și hai să-l iau pe Bo. Uite-l aici. Am star power acela în care Bo vede mult mai mult în bush. Adică e ceva și chiar te ajută, de exemplu, cum sunt hărțile astea. Hai să luăm și noi în chest. Prima dată. Iar nu merge netul. Dar numai când filmez nu merge. Netul. Ia uitați cât pot să văd. Uite-l, pot să-l văd pe 8-bit. In the bush. Mor, băia, mor. Hai, mor. Bun, dăm și noi un picaran. Că nu am HP. Rico mochetă, mort. Nu pot să mă duc acolo, nu am. Uite-l pe Colt. Ui, bine, am dat hituri. Iar fugim. Sper să nu vină reonul ăla. Eu știu că n-are star power. Dar n-are ultimată, scuzați-mă. M-a omorât, nu e nicio problemă, că sigur o să-l omor. Că o să ia. Sigur o să-l omorât. Faci. Bun, am luat un loc 4 trofee. Este foarte, foarte bine. Pentru primul match de încălzire, îi pot spune așa. Și nu, vreau să strâng puține chesturi ca mâine, în episodul de mâine dimineață, că așa vreau să postez, de mâine seară, vreau să postez Brawl Stars și vreau să încerc eu să mă mai joc, să fac niște chesturi și big box-uri. Plus că mâine se bage și big game-ul, am și 24 de etichete, să fie acolo. Bun, la gem grab cu ce să joc, cum e harta. Hai să luăm și noi Piper. N-am mai jucat de mult cu Piper și îmi place foarte mult ca brawler. De-aia am făcut și rank 21, cred. Chiar mi-a plăcut ca brawler pentru că mie îmi plac jocurile unde pot să fiu sniper. Îmi plac sniperii. Bun, mort. N-am ajuns să le dau nici măcar un hit. Nu știu dacă observați, dar eu mă chinui. Haide, bun, hai că te ajut. Tăm. Nu văd de ce nu prea. Nu am net și nu înțeleg de ce. Că numai când filmez nu am. Mamă, pe toate mi le-a dat. Nu. Din păcate, acest match l-am pierdut. Au avut o echipă mai bună.
Și da, a avut o echipă mai bună. Chiar n-am avut ce să le fac. Hai să luăm alt brawler. Ia măi, hai să luăm Barley. Wizard Barley. Place. Nu am skin-uri pe foarte... Scuzați-mă. Nu am skin pe foarte mulți brawler, dar... am pe Shelly, n-am pe Frank. Am pe Barley. E ok, adică nu e foarte rău. E decent. Mai am și pe asta, pe Piper. Pe Tara nu l-am luat încă. Nici... ce mă enervează că n-am net. Dar mai când filmez. Deci nu am văzut pic de fără net când filmez. Ce Piper proastă. A venit și mi-a dus mie toate gemurile, că i s-a părut ei foarte frumos să o facă. Și pe bune că n-ați omorât-o pe aia, bă. Ba da. Da, e bine. Bine. E foarte bine. E foarte, foarte bine. Nu că aia moare. Stați liniștiți că aia oricum moare. Nu? Bă, puiul și puiul lui. Foarte bine. În spate. Vreau să-l apăr. Se spawnează alea pe partea lor. Nu! Bine, nu-i bine. Fuck! Nu! Nu, că e singur! Erai singur! S-au atins, deci... Cum am un hit? Că am dat o grămadă. Da, bun. Am pierdut și acest match. Am încercat să fac aici. Am două chesturi. Și ne vedem mâine seară. Pa!